Asta nu mergem. De 2 ori pe săptămână aveți 3 fete care vă ajută la bucătărie. Ce înseamnă pentru aceste fete să vină aici să vă ajute și să muncească, să se implice? Cât de important este pentru ele să se simtă utile? Este foarte important. De fapt, scopul acestei activități este îmbunătățirea imaginii de sine, dezvoltarea încrederii în propria persoană și dezvoltarea motricității fine prin modelarea și frământarea aluatului. Tinerile sunt entuziasmate și vin cu plăcere la această activitate. De altfel, ingredientele speciale, ca să le spunem așa, în folosirea ingredientelor aici, în rețetele noastre, sunt dragostea, respectul și aprecierea cu sinceritate. La sfârșitul activității, atunci când ele văd produsul finit, realizat de propriile lor mâini, au o bucurie imensă, maximă. Atunci ele se simt apreciate, încrezătoare în propriile forțe și folositoare celor din jur, pentru că dulciurile realizate de ele le folosim ca supliment după masa de prânz. Mulțumim tare mult! Încercăm și cu Valentina să ne spună 2